sunt urâtă, da, știu. Da, să mă arăt. Uitați-mă. Deci mai am încă 2 și unul galben, gold și unul roșu. Și îmi place pentru că luminează. Dacă se vede pe cameră bine, dar în viața reală se vede foarte mișto. Uite, are și nou. Așa că asta este și nos. Și de aici se închide. Oh. Și mai am și niște lumânări de plastic. Merg pe baterii. Hai ca să nu vă gândiți că sunt alea după timp. Sunt de la magazin cumpărate. Și le-am pus eu niște baterii pentru că nu avea. Acum nu mai am chef să le aduc. Că o să închid vlogul de azi. De seară. Da. Bine, bam! După și moșu, dar și eu